Mă interesează unde s-a produs schimbarea lui Trump. În sfârșit, la președintele Trump a înțeles și consilierii președintelui Trump au înțeles că Vladimir Putin îi duce de nas. Cred că este mult prea devreme să considerăm că în Orientul Mijlociu va veni pacea. Cei din Hamas au început să execute oameni bănuiți că au colaborat cu armata israeliană. Nicolae Ceaușescu a fost propus pentru Premiul Nobel pentru Pace. Vladimir Putin a fost propus pentru Premiul Nobel pentru Pace. Totuși, Trump dă de înțeles că ar putea să ofere aceste rachete. Faptul că noi, aici la Chișinău, încă putem să facem aceste emisiuni vorbind în limba română, trezește mare nemulțumire la Kremlin. Astăzi discutăm la raport cu Mihai Isac, expert în politici internaționale, jurnalist, comentator, căruia îi mulțumesc foarte mult pentru că a acceptat invitația mea. Și eu mulțumesc foarte mult pentru invitație și felicitări pentru activitatea depusă, mai ales în ultimul an. Mersi mult. Așadar, Trump în Parlamentul din Israel a anunțat pacea din Gaza. Da? Un eveniment reflectat în toată lumea, un eveniment istoric. El a zis că după multe decenii, uite că a venit pacea și în Orientul Mijlociu. Să fie oare un nou început, așa cum a zis el? Cred că este mult prea devreme să considerăm că în Orientul Mijlociu va veni pacea. Practic, în Orientul Mijlociu, ca zonă lărgită pe care o cunoaștem din punct de vedere geografic, istoric, religios, social, niciodată nu este pace. Vedem conflictele între comunitățile creștine și majoritatea musulmană, vedem conflictele din interiorul comunității musulmane și aici ne referim la conflictul dintre populația sunna, care sunt aproximativ 90% din populația musulmană, și populația șia, care este aproximativ 10%. Vedem conflictele interșiite, vedem, desigur, conflictul între statul Israel și diferite state arabe de-a lungul timpului sau conflictele mai recente dintre statul Israel și entități teroriste non-statale, dar cu siguranță ceea ce s-a întâmplat în ultimele zile poate fi un nou început. Este un început greu, am văzut deja că organizația teroristă non-statală Hamas a început să exercite presiuni pentru a prelua controlul asupra regiunilor din fâșia Gaza, de unde s-a retras armata israeliană. Deja pe teren au fost semnalate confruntări între diferite grupuri și milițiile Hamas. De asemenea, vedem în Siria consolidarea arhitecturii terorii, vedem revenirea în spațiul sirian a unor organizații teroriste. De asemenea, trebuie să fim extrem de atenți ca organizația Hamas să nu renască în alte regiuni din Orientul Mijlociu sau chiar în comunitățile de emigranți din regiunea respectivă, comunități care locuiesc în Uniunea Europeană, în alte state vestice și chiar în Republica Moldova. Acest tratat de pace, acest armistițiu... Armistițiu, că nu e încă un tratat. Da, cum ați dorit să-l numiți, pentru că o parte din mass media deja a anunțat triumfător acest rezultat. Trebuie să fie înțeles așa cum este realitatea pe teren. Pacea în Orient nu se poate face așa ușor și chiar dacă Donald Trump a fost comparat cu Cirus cel Mare, împăratul persan care a eliberat evreii din captivitatea babiloniană și a permis reconstruirea templului la Ierusalim, cred că, având în vedere că această pace nu depinde doar de modul în care America sau doar statul Israel se vor comporta, este mult prea devreme să vorbim despre pace. Adevărul e că deja a apărut în presa internațională că ăștia din Hamas au început să vâneze echipurile palestinieni trădători, așa zic ei, care au colaborat cu Israelul și au fost deja câteva execuții. Pe de altă parte am văzut și Israelul a ucis niște inși care se apropiau prea mult de... Da, aveți dreptate. Continuă. Da, trebuie să înțelegem. Hamas aplică o strategie a tensiunii. Singurul motiv pentru existența Hamas este distrugerea statului Israel. Aici este și problema.
chiar dacă ne uităm și la modul în care Hamas, Hezbollah sau alte organizații teroriste acționează în regiune și vedem susținerea de care se bucură din partea unei părți a străzii musulmane, să spunem din partea populației musulmane, înțelegem că este nevoie de un proces de educație constant, de reconciliere între cele două părți. O parte din elita politică musulmană nu înțelege că statul Israel nu va dispărea niciodată. Statul Israel este un stat cu, aparent conform unor rapoarte mass media, un stat cu capacități nucleare. Statul Israel are cea mai avansată armată din regiune. Statul Israel a rezistat la războaie și avem războiul din 1948, când 5 state arabe au sărit asupra Israelului. Avem războiul din 1956, războiul de 6 zile din 1867, când statul Israel a înfrânt decisiv Siria, Irakul, Iordania, Egiptul, Libanul și alte entități teroriste non-statale care s-au aruncat în luptă împotriva sa. Avem războiul de Yom Kippur din 1973, când statul Israel a reușit să întoarcă, să transforme o înfrângere într-o victorie care i-a asigurat o extindere teritorială considerabilă prin includerea peninsulei Sinai, teritoriu pe care statul Israel l-a returnat statului Egipt ca parte a unui proces îndelungat de pace. Avem, după aceea, în această perioadă, avem sute de atacuri ale milițiilor extremiste musulmane împotriva statului Israel. În 1982 vedem izbucnirea unui conflict la granița de sud a Israelului, în momentul în care, la granița israeliano-libaneză, în momentul în care în Liban vedem războiul civil din 1975 explodând peste graniță. Iar acest război civil s-a datorat inclusiv activității organizațiilor precursoare, organizațiilor Hamas ale populației arabe din zonă. Avem după aceea primul război din Golf, când Saddam Hussein a atacat cu rachete scud Israelul și vedem că statul Israel continuă să se dezvolte. Și statul Israel este singura democrație veritabilă din regiune. Și multă lume care se lasă prins în acest joc al propagandei entităților teroriste nu înțelege un lucru elementar. În statul Israel, peste 20% din populație este de origine arabă. Avem în statul Israel membri în Knesset, în Parlamentul Unicameral de la Ierusalim, avem membri ai Parlamentului de origine arabă, avem înalți oficiali de origine arabă. În aceeași timp avem în Israel populația druză, care în Munții Golan, o populație care este parte a establishmentului israelian. Deci situația este mult mai complexă decât noi contra lor. Și întotdeauna se vorbește, și așa și trebuie, greșelile trecutului nu trebuie repetate, dar întotdeauna se vorbește doar despre drama populației arabe, de Nakba, ca urmare a evenimentelor din războiul de independență israelian și a agresiunii declanșate împotriva Israelului de către o coaliție enormă formată din Egipt, Siria, Iordania, Liban, Irak, alte state arabe care au trimis voluntari, miliții non-statale arabe care au atacat Israelul. Am văzut, desigur, acțiuni de ambele părți, acțiuni care trebuie privite și prin prisma evenimentelor de atunci. Dar toată lumea vorbește de refugiații arabi, așa cum ar trebui. Dar există și o altă față a monedei. Vorbim de faptul că din statele arabe, din statele musulmane, au fost nevoiți să plece sute milioane de evrei. Deci dacă ne uităm la evenimentele care au avut loc după declararea independenței statului Israel, vedem pogromurile declanșate în Alexandria, în Egipt, în Bagdad, în Siria, în Damasc, în Yemen, în alte părți din lumea musulmană, evenimente care au forțat sute de mii, milioane de etnici evrei să plece către statul Israel. Avem evrei din Maroc, avem evrei din Tunisia, evrei din Algeria, evrei din Egipt, evrei din Siria, comunități evreiești de mii de ani care locuiau de pildă în Bagdad,
erau evrei care erau o comunitate veche de la captivitatea babiloniană. Toate aceste comunități au fost distruse de măsurile luate de acele state arabe împotriva lor. Și inclusiv din Republica Islamică, Iran și acești evrei și-au găsit un refugiu, statul Israel. Și în momentul în care vorbim despre tragediile care au însângerat Orientul Mijlociu, este bine să privim ambele părți ale monedei. Și vedem în același timp faptul cum statul Israel a făcut demersuri pentru a trăi în pace cu alte state arabe. Vedem și acordurile Abraham care au fost demarate în timpul primei administrații republicane a președintelui Trump, care oferea o bază de reconciliere, o bază de normalizare a relațiilor între statul Israel și foarte multe state arabe, dar acorduri care au fost aruncate în aer de pogromul declanșat la 7 octombrie 2023 de Hamas. Și trebuie să înțelegem, aceste organizații, liderii acestor organizații, trăiesc practic numai prin acest regim al terorii. Și ați spus foarte bine, cei din Hamas au început să execute oameni bănuiți că au colaborat cu armata israeliană doar pentru că au primit ajutoare de la armata israeliană sau doar pentru că au fost evacuați din motive medicale în statul Israel, pentru că multă lume nu înțelege. A fost un efort foarte mare din partea statului Israel de a efectua operațiuni militare într-o zonă extrem de dens populată, una dintre cele mai dens populate de pe planetă, fără a aduce prejudicii populației civile. Și dacă ne uităm la ceea ce s-a întâmplat după intervenția armatei israeliene, pentru că trebuie menționat, intervenția armatei israeliene nu a avut loc ca așa a vrut statul Israel. Intervenția armatei israeliene a avut loc după pogromul de la 7 octombrie 2023, când peste 1000 de cetățeni israelieni au fost vânați, au fost executați 200 și ceva luați prizonieri. Exact. Deci vorbim despre un atac în masă la care un atac bine premeditat, bine organizat, care a luat prin surprindere una dintre cele mai bine organizate armate din lume. Răspunsul poate părea dur, dar în momentul în care vedem că de peste 2 ani de zile are loc acest război și în continuare au loc lupte, ne putem imagina imensitatea infrastructurii organizațiilor teroriste din regiune. Pentru că, în general, organizația Hamas este organizația despre care se vorbește când vorbim de conflictul din Gaza. Dar mai sunt, pe lângă această organizație, alte organizații, Jihadul palestinian islamic. Mai sunt, practic, în Gaza, marea majoritate a organizațiilor teroriste islamist radicale de origine sunită au o prezență, o amprentă umană și tehnologică. Și este extrem de important să înțelegem faptul că statul Israel a fost nevoit să poarte un război pe mai multe fronturi. Am văzut operațiunile serviciilor de intelligence israeliene care au decapitat mișcarea Hezbollah din acele celebre pagere cu explozibil. Da. Am văzut operațiunile din interiorul Republicii Islamice Iran. Da. Deci trebuie să înțelegem și nevoia de securitate a statului Israel. Și aș dori să revin puțin la capitolul refugiaților. Vorbim despre ceea ce s-a întâmplat în 1948, dar trebuie să vorbim și ce s-a întâmplat după. În momentul în care statul Israel oferea diferite forme de încheiare a unei păci, de coexistență, în care să existe și un stat arab în regiune, aceste oferte erau refuzate. Și să înțelegem, până în 1948 nu a existat niciodată un stat arab palestinian independent. Acea regiune a fost, după cum bine știi pentru că ești un fan al istoriei, a fost întâi sub dominația Imperiului Roman, care după marile războaie împotriva populației evreiești a decis expulzarea acestora din regiune. După aceea urmează Imperiul Bizantin, vine ulterior stăpânirea arabă sub diferite forme. După aceea în această regiune sunt înființate statele cruciate,
cruciadele fiind un răspuns al lumii creștine la expansiunea musulmană. După aceste state cruciade vedem recucerirea Ierusalimului și a întregii regiuni de către diferite state musulmane. În 1291 este cucerită ultima fortăreață deținută de creștini în aceste zone. După aceea vedem diferite state musulmane care stăpânesc zona. Vedem ulterior intrarea sub stăpânirea otomană în 1517, stăpânire care durează până în 1918, când are loc instaurarea mandatului britanic în regiunea respectivă. În Franța preia controlul a ceea ce numim astăzi Liban și Siria. Este foarte romantică povestea din Orientul Mijlociu în acel moment, cu Lawrence al Arabiei, cu acea eliberare. Deci, istoria este mult mai complexă decât ceea ce s-a întâmplat după 7 octombrie. Da, ce avem noi astăzi? Avem un regim Hamas care încă îi viu. Au acceptat să elibereze ultimii ostatici, 20. Da. Încă vreo 30 morți sau mai mulți au eliberat acum. Da, corpurile sunt în proces de predare. O parte urmează să fie predate în aceste zile, pentru că nu se cunoaște amploarea acestui fenomen. Pentru că vreau să vă spun, poate în părțile noastre nu se știe, dar Hamasul folosește practic și trupurile celor căzuți din armata izraeliană sau a ostaticilor morți pentru a obține avantaje. Practic, aceste corpuri sunt scoase la mezat. Și când vorbim de acești ostatici, ei nu au fost deținuți doar de Hamas. Există informații că acești ostatici practic erau vânduți între diferite grupări teroriste. Exista o bursă a ostaticilor, pentru că fiecare grup vrea să obțină ceva de la statul Israel. Da. Și vedem, din păcate, această diplomație a terorii, care practic a obligat statul Israel să elibereze inclusiv 250 de persoane care au fost condamnate pe viață în închisorile izraeliene pentru acte dovedite teroriste, inclusiv asasinarea unor civili evrei. În total, Israelul a eliberat în jur de 2000 de prizonieri palestinieni, printre care și ăștia condamnați despre care ai spus tu. Da? Care este rezumatul războiului din ultimii 2 ani de acolo, începând cu 7 octombrie? Ai spus 1200 de persoane ucise de Hamas, 251 de ostatici. În replică, militarii israelieni au provocat moartea peste 67.000 de oameni. Te rog să îmi permiți Sunt niște estimări palestiniene. Contrazic, exact. Uite, asta am vrut să spun și îți mulțumesc pentru faptul că ai spus tu. Noi când vorbim de autoritățile din Gaza... Dar nu poți să ai încredere în ceea ce spune. Noi vorbim de autoritățile Hamas. Da. Deci eu nu pot să am încredere într-o organizație care a luat ostatici copii. Nu putem... Ostaticii puțin spus, ei au decapitat și au filmat. Absolut. Sunt filmări, îți mulțumesc că ai adus tu asta în discuție, da. Nu am vrut să aduc eu în discuție. Una din facultățile absolvite de mine este istorie și n-am terminat istoria în România, am terminat istoria în Bulgaria, deci nu pot fi acuzat că am o viziune pan-românească asupra problemei din zona respectivă. Înțeleg cum privesc cei de la noi, școala noastră istorică, această problemă, dar înțeleg cum privesc și partea musulmană. Am terminat un liceu la Istanbul, înțeleg cum văd musulmanii din Turcia această problemă, înțeleg cum văd și bulgarii și balcanii această problemă. Deci noi nu trebuie să ne lăsăm implicați sufletește în discuții care durează sau lupte care durează de zeci de ani, de decenii. Noi trebuie să ajutăm acolo. Ne trebuie o minte lucidă. Trebuie ca Republica Moldova și România să se implice atât cât le este cerut în sprijinirea efortului de pace din regiune. Ceea ce se întâmplă în regiunea respectivă afectează viața a sute de mii de cetățeni români și cetățeni ai Republicii Moldova. În statul Israel
zeci de mii de cetățeni ai Republicii Moldova au lucrează la construcții și nu numai. Vreau să-ți spun din propria experiență, avem foarte mulți medici din Republica Moldova și nu mă refer doar la comunitatea evreiască originară din Republica Moldova sau România. Mă refer la cetățeni ai Republicii Moldova care se duc pe o perioadă de timp să locuiască și să lucreze în Israel. Dar chiar și procesul de reconstrucție al fâșiei Gaza va antrena și forță de muncă specializată din România și Republica Moldova. Republica Moldova a deschis recent o ambasadă a statului Israel la Chișinău. Avem un ambasador al Republicii Moldova extrem de activ în statul Israel, Alexandru Roitman. Deci și vedem cum România are o experiență aparte în gestionarea relației dintre statul Israel și statele arabe. Dar în acest moment putem spune că este o șansă pentru un nou început în regiune. Cu ce s-a terminat această fază a războiului? Practic, statul Israel a reușit să înlăture una din marile amenințări la adresa securității sale, cel puțin până în moment, și mă refer aici la Hezbollah. Am văzut că statul libanez are șansa să se elibereze de sub dictatura Hezbollah. Pentru că ceea ce se întâmplă în Gaza se întâmpla și în Liban, poate sub o formă mai moderată. Dar în statul Liban, Hezbollah controla o organizație teroristă șiită, controlată de Teheran. La rândul său stăpânea Libanul. Libanul era o țară unde marea majoritate a populației până în 1980 erau creștini. Datorită activității organizațiilor teroriste din regiune, Hezbollah, organizațiile teroriste palestiniene, alte organizații, marea majoritate a creștinilor din regiunea respectivă au plecat. Și aici nu vorbim de creștini diferiți de mine și tine. Sunt creștini care aparțin Patriarhiei de Antiohia, Patriarhiei de Alexandria. Vorbim despre creștini maroniți, care sunt creștini greco-catolici, uniați, așa cum există în Ucraina sau în România bisericile greco-catolice. Biserica maronită are un statut. Avem în Liban un mozaic de religii. Dar din cauza activității organizațiilor teroriste, în ziua de astăzi în Liban avem practic un război civil latent. Vedem și eliberarea Siriei de sub domnia lui Bashar al-Assad, unul dintre cei mai mari dușmani ai statului Israel. Care se pare că a fost otrăvit în Moscova. Bine, la Moscova se întâmplă. Se mai întâmplă. Se întâmplă, da. Aici tu ai prezentat foarte bine în materialele făcute de tine ce se întâmplă atunci când te opui lui Putin și în alte persoane și în alte interviuri pe care le-ai făcut cu diferite persoane ai demonstrat cât de nepotrivit este să te opui politicii lui Putin dacă ești membru al elitei Federației Ruse. Da. Aș vrea să atingem și acest subiect. Discuțiile intense despre acest război din Gaza și acest slogan Free, Free Palestine în toată Uniunea Europeană, proteste, blocări de străzi și așa, în contextul în care în Europa este al doilea cel mai mare război după al doilea război mondial, da? Mă refer la invazia din Ucraina. Adică n-a mai fost în ultimele decenii un astfel de război sângeros în Europa. Adică avem acest contrast. Un război care afectează direct Europa și de care depinde soarta Europei în Ucraina. Nu se fac proteste anti-Putin în Uniunea Europeană, nu se fac blocări de străzi cu steaguri ucrainene. Poate au fost câteva manifestații la început, dar au fost, la început, dar ulterior, dacă pot spune așa, a fost pus un fel de monopol la nivel european cu acest război din Gaza și aș vrea să abordăm acest subiect. Îl citez pe expertul de la București, Sorin Ioniță, de la Expert Forum, care spunea că adevărul e că generația de astăzi, celebritățile din Occident sunt mult mai
preocupați de Palestina decât de agresiunea Rusiei contra Ucrainei și Europei de Est. Asta deși Orientul apropiat e un subiect foarte complicat pe care, la cum merg lucrurile, au zero șanse să-l înțeleagă. Dar soarta Europei depinde de ce se întâmplă în Ucraina. Fără a minimaliza moartea și ororile de acolo, aș vrea să te întreb cum de s-a ajuns ca celebritățile din Occident să fie mult mai prezente în legătură cu acest război din Gaza, trecând cu vederea atrocitățile din coastele lor, din Ucraina. Ce s-a întâmplat aici? Da, este o întrebare foarte bună și îți mulțumesc. Da, este un fenomen pe care l-am observat și nu vorbim numai de sloganul Free Free Palestine. Am luat-o așa ca... Nu, este foarte bun ce ai spus. Vreau să atrag atenția asupra altui slogan extrem de atrăgător, dar care ascunde un antisemitism macabru. From the river to the sea, Palestine will be free. Adică să dispară Israelul. Exact. Deci, în momentul în care acest slogan nu ia în considerare dreptul la existență al statului Israel, este clar că avem o problemă. Un val de antisemitism mascat. Da. Și acest val de antisemitism a fost stimulat de imensa mașină de propaganda a Federației Ruse. Am văzut inclusiv folosirea unor cetățeni ai Republicii Moldova în comiterea de acte antisemite în Franța. Au fost niște anchete de media și, din nefericire, vedem acest antisemitism latent în foarte multe părți din Europa. Pentru că prezența masivă a unor comunități originare din statele musulmane în diferite regiuni, state din Europa, comunități care practic de-a lungul timpului au format enclave etnice în interiorul societăților unde locuiesc. Și aici putem să vorbim de Franța, putem să vorbim de Germania, putem să vorbim de Olanda. Sunt multe state unde, să spunem, migranții din a treia generație nu vorbesc bine limba țării gazdă. Îți mai aduce aminte de... Da, dar la aceste proteste n-au fost doar ei. Au fost și europeni, jet be jet, din statele europene, în frunte cu foarte multe vedete europene născute în Europa. Da, mașina de propaganda a Federației Ruse este foarte eficientă. Pentru că din nefericire, am observat cum este mai ușor să îmbrățișezi o cauză pe care poate nu o înțelegi, dar care este la modă, și pe acest hype am văzut inclusiv în centrul Chișinăului marșuri în favoarea politicii promovate de Hamas, dar nu am mai văzut marșuri de mult în Chișinău pentru drepturile românilor din regiunea aflată sub ocupație militară rusă ilegală în estul Republicii Moldova. Din Transnistria. Exact. Și am văzut, desigur, dreptul la ce ne deosebește pe noi în Uniunea Europeană, în Republica Moldova de Federația Rusă, este că avem dreptul să demonstrăm. Să protestăm, da. Și, din nefericire, da, este foarte multe vedete, foarte mulți influenceri, foarte multe persoane care au o influență în domeniile lor, au căzut pradă acestei mașini de propagandă anti-izraeliene. Și pe fondul unui antisemitism latent din multe state, cu aportul mașinii de propagandă a Federației Ruse, avem ceea ce se întâmplă. Din nou, deci a fost o chestie nu doar naturală, dar a fost o chestie umflată de propaganda Federației Ruse, pentru că odată cu izbucnirea acestui război din octombrie 2023, i-am văzut pe rușii care fac propagandă la Moscova foarte fericiți, pentru că, uitați-vă, lumea nu se va mai uita la atrocitățile pe care le facem noi în Ucraina. Foarte corect. Orice conflict. Și ei au susținut pe Hamas. Ei susțin orice organizație teroristă din Orientul Mijlociu. Trebuie să discutăm despre asta, cum Federația Rusă a utilizat acest război împotriva Israelului. Absolut. Din perspectiva luării ochilor de pe Ucraina și plasarea privirilor spre Gaza. Absolut. Deci, nimeni nu minimalizează ce s-a întâmplat în regiune. Eu am rămas uimit de infrastructura teroristă
filmată în timp real, în timpul primelor zile din intervenția izraeliană. Acele tunel săpat folosind materiale care erau donate populației din Gaza pentru a-și îmbunătăți nivelul de trai, pentru a deschide afaceri, pentru a construi. Deci, practic, ceea ce imensitatea infrastructurii teroriste din Gaza a depășit orice și depășește orice închipuire. Vedem că sunt zone pe care statul Israel, pe care armata israeliană le-a ocupat pentru a distruge infrastructura teroristă și după ce se retrag, practic, încă mai există grupuri de rezistență, centre de comandă, centre fortificate, de unde acești teroriști hărțuiesc armata israeliană și civilii palestinieni care nu le împărtășesc opinia. Din nou, aș vrea să mergem puțin în istorie. Relația dintre Moscova și terorismul islamic nu este nouă. Și nu ne referim la relațiile Imperiului Țarist cu diferite regimuri radical musulmane din perioada respectivă. Mă refer la Uniunea Sovietică. Uniunea Sovietică, ca răspuns la înființarea statului Israel și la apartenența acestuia la democrațiile occidentale, a stimulat apariția unor organizații teroriste. Practic, o mare perioadă, o lungă perioadă, toate cadrele din conducerea acestor organizații teroriste urmau studii la Moscova. La Moscova, da. La academii militare, la academiile serviciilor de informații. Și acesta nu era un fenomen care avea loc doar pe axa dintre Moscova și lumea arabă, dar și alte state comuniste au sprijinit terorismul arab, inclusiv serviciile de informații din Ungaria, din Polonia, din celebra Stasi, din RDG, securitatea din România, alte instituții de spionaj din serviciile din statele aflate sub dominația comunistă, au fost forțate să sprijine aceste demersuri teroriste. Și, practic, toată elita, până în anii 90-2000, toată elita din conducerea organizațiilor teroriste era școlită în URSS sau în Federația Rusă. Acum, desigur, există un nou trend de a merge să înveți, de a primi educație de terorist și în altă parte. Și atunci, cum este Afganistan sau cum sunt alte state, și atunci aceste legături au fost poate minimalizate. Dar ai dreptate, Federația Rusă folosește orice conflict, fie că vorbim de această tragedie din Orientul Mijlociu, fie că vorbim de conflictul dintre Etiopia și Eritrea, sau fie că vorbim de ceea ce se întâmplă în Sahel, sau fie că vorbim de crizele refugiaților din America Latină, pentru a distrage atenția Occidentului de la problemele din Ucraina, pentru a încerca să dinamiteze unitatea Occidentului atunci când vorbim de sprijinul pentru Ucraina. Și da, și noi am văzut și în București marșuri de mii de persoane care, fără să își dea seama, susțin existența unor entități teroriste. Persoane care nu înțeleg complexitatea evenimentelor de acolo, dar în același timp am văzut o scădere dramatică a acțiunilor publice pentru susținerea Ucrainei. Și noi vorbim de România, o țară care este la graniță cu Ucraina, vorbim de Republica Moldova, o țară unde avem peste 100.000 de refugiați din Ucraina. Atunci ce așteptări să mai avem la alte state? Țări mai vestice. Uite, asta e o parte a monedei, cu oamenii de rând care au căzut în plasa propagandei rusești / Hamas. Pe de altă parte, nu poți să treci cu vederea că Netanyahu are accente de dictator, utilizează foarte multe
chestii pentru a se menține la putere, având probleme cu legea, scăzând în sondaje acolo, încearcă să dinamiteze situația pe intern pentru a acumula sprijin. Are și un mandat de arest internațional la Curtea Penală Internațională. Bine, să fim cu acel mandat. E bine. Dar sunt dovezi clare avem pretenția să-l arestăm pe Bibi Netanyahu, dar îl lăsăm pe Putin să se plimbă pe unde vrea. Dar sunt niște chestii care te lasă să te gândești, te impune să te gândești. De exemplu, foarte mulți, e adevărat, teroriștii au utilizat civilii, i-au pus în față pentru a se victimiza. Ei au pus și copii, i-au pus în față pentru a se victimiza. Au construit depozite de armament sub spitale. E adevărat, da. Dar mai sunt niște elemente, de exemplu, hrana, înfometarea acestor oameni copii. Deci, au fost critici internaționale. Cu siguranță sunt foarte multe aspecte ale intervenției izraeliene în fâșia Gaza. O zonă urbană, deci în fâșia Gaza nu era o luptă de la militar la militar. Nu era o luptă pe un câmp de bătălie unde nu există civili. Aici este și aici diavolul se ascunde în detalii. Hamas a creat toate structurile sale umane, tehnice, de intelligence, folosind populația civilă din zonă ca scut. Da. Și este pentru a se victimiza și mai mult. Pentru a se victimiza. Și am și o întrebare. Dacă Hamas era așa de populară în populația arabă, era așa în mijlocul populației arabe de acolo, de ce vedem lupte între Hamas și grupuri de oameni care nu mai vor să fie conduși de Hamas? Să nu uităm cum a venit Hamas la putere. Lumea uită. În perioada 2005-2008, când Hamas a preluat conducerea prin forță în zona respectivă, practic a decapitat tot ceea ce înseamnă autoritate palestiniană în regiune. Că autoritatea palestiniană este partea problemei, nu a soluției. Da. Deci, Hamas, ani de zile, a executat simpatizanți ai altor mișcări politice, ai altor curente de gândire. În Gaza nu ai voie să faci foarte multe lucruri simple care par subînțelese în Uniunea Europeană și în Republica Moldova. Există o cultură a terorii în fâșia Gaza. Și când vorbim despre ce face Benjamin Netanyahu, sunt total de acord cu tine. Benjamin Netanyahu s-a folosit de-a lungul timpului de strategii politice agresive pentru a rămâne la putere. Cu siguranță, dacă vinovăția sa este dovedită în cadrul sistemului juridic din Israel sau în cadrul unui sistem juridic internațional, atunci el, trebuie să fie pedepsit. Dar atunci când vorbim de mandate de arestare internațională, din nou, trebuie respectată legislația. Dar în acest moment putem să spunem, o să vedem în curând, după ce se mai domolesc apele în Orientul Mijlociu, o să vedem o intensificare a protestelor la adresa lui Benjamin Netanyahu. Pe intern. Pe intern. Deci trebuie să înțelegem, foarte mulți israelieni nu-l susțin pe Benjamin Netanyahu. Păi da, el avea, când a început acest război, avea un minim de încredere. Este adevărat, dar statul Israel, populația statului Israel, inclusiv aia 20% de etnie arabă, au înțeles în mod clar că dacă nu sunt uniți, nu va fi bine. Și, desigur, în primul rând, Benjamin Netanyahu vine dintr-o familie care are o importanță deosebită atunci când vorbim de aspectele de securitate ale statului Israel. În anii 70, dictatorul Idi Amin din Uganda, în colaborare cu teroriști palestinieni, teroriști arabi, erau și din alte zone,
și cu teroriști de vest germani au luat ostateci un avion plin de cetățeni occidentali și izraelieni, avion care a fost dus la Entebbe. Entebbe este o localitate în un aeroport din Uganda. Statul Israel a trimis atunci un comando câteva mii de kilometri dus întors pentru a elibera. În acea operațiune plină de reușită, datorită numărului mic de victime din cadrul celor răpiți. Dar atunci la Entebbe, care o experiență venită la mai puțin de 3 decenii după Holocaust, cei care aveau pașapoarte izraeliene au fost ținuți ostateci și amenințați cu moartea de teroriștii arabi și cei vest germani, restul au fost eliberați. În acea operațiune a decedat fratele lui Benjamin Netanyahu, care era colonel, Yossi Netanyahu, care era colonel în forțele speciale izraeliene. Și el a condus, a făcut parte din echipa de conducere a acelui raid. Deci, și întotdeauna statul Israel a avut o politică de a răspunde în forță atunci când viețile cetățenilor săi erau amenințați, tocmai pentru a nu permite o escaladare a situației. De asta și vedem că până și pentru trupurile ostatecilor, statul Israel a eliberat deținuți chiar condamnați pentru acte de terorism dovedite. Da. Mă gândeam dacă cel puțin teoretic sau mai mult decât teoretic acest război este oprit, dar cel puțin nu vor mai fi atâtea bombardamente și nu vor mai muri atâția oameni ca până acum. Vor mai fi conflicte locale, dar mă gândeam dacă Trump și nu doar el, după acest succes, fiind motivați să mai oprească războaie, n-ar face deja tot posibilul să oprească și invazia lui Putin pentru, știm noi, a obține acel râvnit trofeu, Premiul Nobel pentru Pace la anul viitor, având 2 războaie mari pe care le-ar putea opri. Desigur, atunci când vorbim despre această dorință a președintelui Trump de a obține Premiul Nobel, trebuie să ne uităm la modul în care el privește moștenirea administrației Obama și moștenirea administrației Biden. Dacă ne uităm la discursurile făcute de președintele Trump chiar și în aceste zile din biroul Oval sau de pe alte scene unde a avut întâlniri, vedem dorința lui de a șterge din memoria noastră acele administrații. Pentru că acum, lăsăm la o parte orice opinie părtinitoare, modul în care președintele Obama a primit acel Nobel chiar în primul an de mandat, practic neavând timp să demonstreze ceva, a ridicat multe semne de întrebare. Da. Acum, președintele Trump, desigur, respectând regulile jocului, poate să fie propus pentru acest premiu. Până și, cu siguranță, cine ne privește, poate să caute pe Google. Nicolae Ceaușescu a fost propus pentru Premiul Nobel pentru Pace. Vladimir Putin a fost propus pentru Premiul Nobel pentru Pace. Deci, nu este problema propunerii domnului Trump. Dar dacă domnul Trump va putea să facă pace în regiune, pentru că v-am spus, pacea în regiunea Orientului Mijlociu va putea fi menținută și doar dacă statele arabe din regiune își vor respecta partea lor de înțelegere și nu vor mai permite renașterea organizației teroriste Hamas. Și dacă domnul Trump vedem că s-a implicat puternic în rezolvarea războiului situației conflictuale dintre Armenia și Azerbaidjan sau Albania și Azerbaidjan. Cum a zis el?
Exact. Sunt mici conotații, stresul la unei astfel de funcții și faptul și vârsta și faptul că să fim extrem de serioși, dacă Donald Trump reușește să facă pace între Armenia și Azerbaidjan, luând o armă din arsenalul hibrid de presiune folosit de Federația Rusă în Caucazul de Sud, cu siguranță o astfel de particularitate nu trebuie ținută și desigur orice președinte, orice persoană și președintele român Băsescu a spus în loc de Cahul Kabul. Deci nu este neapărat o particularitate a președintelui Trump, dar vedem rezolvarea acestui conflict. Vedem intervenția dură care a avut-o în momentul conflictului între Pakistan și India de acum câteva săptămâni. Vedem potolirea Iranului. Da, aici e foarte bine și chiar aici următorul. Vedem intervenția clară și dură a Statelor Unite împotriva infrastructurii nucleare și teroriste iraniene. Pentru că, să nu uităm, există această axă între Teheran, Moscova, Beijing, Pyongyang și entitățile non-statale teroriste din Orientul Mijlociu. Da. Și ceea ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, ceea ce se întâmplă în Ucraina, sunt evoluții privite cu interes de foarte mulți actori din lume, actorii care nu au intenții atât de bune la adresa păcii mondiale și care ar dori să schimbe prin forță actuala situație internațională, așa cum vrea Putin. Ce-i drept, Zelenski a profitat de situație și a zis că, uitați-vă, până și teroriștii Hamas s-au așezat la masă, au acceptat eliberarea ostaticilor, adică ei au acceptat să încheie un armistițiu, doar Putin mai rămâne cel care nu vrea pace, adică o înjosire mai mare de atât nu poate fi și a zis lui Trump că dacă se angajează să oprească acest război, va fi propus de Ucraina la Premiul Nobel pentru Pace și ei vor face lobby pentru asta. L-am văzut pe Trump ulterior, chiar în drum spre Israel, la ușile avionului, dând de înțeles că ar putea oferi aceste rachete cu rază lungă extrem de înfricoșătoare pentru Putin, Tomahawk, sau cum se numesc ele. Aceste rachete sunt extrem de importante și au fost reacții dure din partea Moscovei. L-am văzut chiar până și pe Putin. A zis că n-a putut să-i dea o replică directă lui Trump, dar a zis că va trebui să ne fortificăm sistemele noastre de apărare. Medvedev a ieșit din nou cu atacuri dure împotriva lui Trump. Peskov a zis că dacă aceste rachete vor ajunge la ucraineni, atunci relațiile noastre cu americanii se vor termina. Totuși, Trump dă de înțeles că ar putea să ofere aceste rachete, iar Zelenski a discutat cu Trump de 2 ori doar în ultima săptămână, plus vineri așteptat la Casa Albă. Ceva ce nu s-a mai întâmplat de la începutul invaziei în Ucraina. Adică e ceva se întâmplă. Da, deci vineri președintele Zelenski, însoțit de alți lideri europeni, precum și de lideri de ai blocului comunitar, urmează să meargă la Washington. Da, deci el este frică la ruj de Tomahawk. În primul rând, prima folosire pe scară largă a rachetelor Tomahawk a fost în primul război din Golf, când practic a fost, să spunem, primul război teleghidat din istorie. Te uitai la televizor cum racheta respectivă intră în hangar și distruge avionul irakian. Practic, Irakul lui Saddam Hussein era o superputere militară regională în Orientul Mijlociu la momentul respectiv. După războiul dintre Iran și Republica Islamică, dintre Irak și Republica Islamică Iran 1980-1988, Irakul era o superputere militară. Folosind bani oferiți de diferite state arabe sunite pentru a rezista împotriva revoluției șiite declanșate de Iran, Irakul a reușit să-și clădească o armată în mare parte folosind sisteme de armament sovietice de ultimă generație în momentul respectiv.
În 1990, Saddam Hussein, în nebunia lui de a stăpâni resursele din regiune, a invadat Emiratul Kuwaitului. Un stat mic, dar bogat în petrol și cu relații destul de bune cu Marea Britanie și cu Statele Unite. Vreau să spun că în acel moment a existat o mare deșteptare, să spunem, a lumii arabe, care și-a dat seama că nu mai poți mai face politică cum o făceai înainte de invazia în Kuwait. Au început investițiile în armament masiv din partea statelor arabe, mult mai importante decât până în 90. Dar aici intervine momentul Tomahawk. Deci războiul din Golf are câteva sisteme de armament emblematic. Rachetele Tomahawk, care au distrus tot ce au putut în zona respectivă, elicopterele de luptă Apache, care s-au remarcat prin distrugerea coloanelor blindate irakiene. Pentru cine ne urmărește poate căuta pe net și poate să vadă. Și desigur au rămas avioanele F-16, despre care auzim și astăzi. Deci vedem platforme de armament care și-au dovedit viabilitatea împotriva unor sisteme de armament de tip sovietic. Armamente de tip sovietic pe care Federația Rusă le folosește astăzi, desigur, modernizate sau construite pe baza acelor sisteme. Iar atunci când vorbim de rachete Tomahawk, vorbim și despre simbolistica politică. Este un simbol. Tomahawk, ca și F-16, furnizarea F-16 este un simbol. Este o nouă etapă. O nouă etapă și a observat foarte bine președintele Zelenski, da, este și normal, este un om care luptă pentru țara lui. Nu putem să-i reproșăm, cum nici el se apără de invadatori, nici președintele Maia Sandu nu îi se poate reproșa faptul că a înțeles amenințările la adresa Republicii Moldova și a insistat împreună cu autoritățile de la Chișinău să demareze acele proceduri în 2022-2023. Momente de apropiere de Uniunea Europeană, momente pe care nici nu ne gândeam în 2021 că o să le trăim înainte de invazia pe scară largă a Federației Ruse. Și trebuie să nu uităm, Ucraina, și menționez acest lucru întotdeauna, Ucraina nu luptă cu Federația Rusă doar din 2022. Ucraina din 2014 luptă împotriva Federației Ruse. După anexarea ilegală a peninsulei Crimea și declanșarea insurgenței anticonstituționale din Donbass de grupuri de persoane, multe elemente criminale susținute de serviciile de spionaj de la Moscova, Ucraina a făcut tot ce a putut să-și mențină statalitatea, să-și mențină independența și integritatea teritorială. Iar este datoria președintelui Zelenski să facă acest lucru. Și faptul că vedem anumite critici din partea unora sau altora, inclusiv aici la noi la Chișinău, pe mine mă dezgustă. Dar ce s-ar dori să facă domnul Zelenski? Există impresia în unele părți din Chișinău, în unele baruri din Chișinău, că Chișinău, București și alte capitale europene. București nici nu mai spun, urma să ajunge și acolo. Deci există impresia că dacă Vladimir Putin ar primi tot ce dorește, ar pleca acasă. Vă asigur că este fals. Deja la nivelul Federației Ruse a fost creată o administrație pentru regiunea Sumii din Ucraina. Regiune care este etnic ucrainiană, nici măcar nu există o populație majoritar vorbitoare de rusă sau rusolingvă în zonă. Sumii este inima spațiului etnic ucrainian din zona respectivă. Dar există o administrație pentru acea regiune creată. Da, ei au avut planuri și pentru Chișinău post-alegere, adică ce să mai vorbim? Să știți că ei au planuri în continuare. Da, au pierdut doar o bătălie, dar nu războiul. Federația Rusă, întotdeauna Federația Rusă va dori să cucerească electoral Republica Moldova. Ne așteaptă niște etape grele în Republica Moldova. Discutăm acuși. Dar ceea ce se întâmplă în Orient și în Ucraina ne influențează și pe noi. Faptul că în acest moment președintele Zelenski, folosind orice tip de diplomație, chiar și această diplomație peer-to-peer, sau putem să-i spunem Nobel Diplomacy, cum dorești această diplomație. Tehnici prin care încerci să convingi. Sunt tehnici prin care încerci să-ți aperi
ce este al tău. Și aici Ucraina are de partea sa și dreptul și cutuma internațională. Pe când vedem cum Federația Rusă, regimul Putin, implementează tactici de diplomație hibridă care nu permit deschiderea unor negocieri reale care să ducă la o încetare a focului, cel puțin. Pentru că este mult prea devreme să vorbim despre pace. Probabil nu o să vorbim niciodată despre pace în timpul vieților noastre. Pentru că pacea în acea zonă va fi greu de negociat și greu de implementat. Ucraina. Vorbesc despre Ucraina, dar vorbesc și despre Orientul Mijlociu, pentru că și Orientul Mijlociu are foarte multe probleme. Avem, de pildă, în Orientul Mijlociu, la 200 de kilometri de Haifa, este Cipru, unde avem problema Ciprului de Nord și a Ciprului grecesc, Ciprul de Nord controlat de Turcia. Deci, problemele în Orientul Mijlociu sunt multe, sunt complexe, putem să stăm să vorbim zile întregi despre fiecare problemă în parte și mi-ar face plăcere să fiu partener de discuții pe aceste teme, dar revenind la președintele Zelenski, această diplomație Nobel pe care el o implementează este un răspuns clar la reimperializarea politicii externe a Federației Ruse. Zilele trecute, o informație extrem de importantă. Financial Times, care citează surse din interiorul serviciilor americane, scrie că serviciile secrete din SUA ajută Ucraina încă din vară să lovească infrastructura energetică a Rusiei. Adică ucrainenii au fost ajutați cu informații exacte, informații cruciale despre rafinăriile Federației Ruse și vedem un succes nemai văzut până acum. Foarte multe rafinării distruse, rușii nevoiți să cumpere deja din Belarus benzină și tot ce vrei și din alte părți. Adică e pusă economia Rusiei pe butuci prin aceste sancțiuni între ghilimele ale ucrainenilor, ajutați fiind de americani. Nu s-a vorbit despre asta, acum iese o informație pe surse de la Financial Times, deci Trump și-a schimbat atitudinea fără să vorbească despre asta foarte mult în public. Am văzut niște texte, ne-am dat noi seama că ceva se întâmplă după eșecul din Alaska, dar n-am știut că ei lucrează atât de aproape cu ucrainenii. Bine, aceste informații din Financial Times sunt binevenite. Dar nu trebuie să uităm faptul că Ucraina mereu a beneficiat de un nivel de sprijin din partea comunității de inteligență americane. Da, frica era ca odată cu venirea lui Trump... O perioadă au fost anumite particularități ale acestui schimb de informații. Dar, așa cum ne uităm în 2022-2023, fără sprijinul comunității de informații occidentale, fără sprijinul, de pildă, al sistemului Starlink, al lui Elon Musk, finanțat de banii europeni, armatei ucrainene ar fi fost foarte greu să reziste, pentru că, în primul rând, armata ucrainiană a dus acest război și încă îl duce, în opinia mea, legată cu o mână și un picior la spate. Nu i s-a permis să facă ceea ce ar putea să facă. Nu i s-a permis să folosească aceste sisteme avansate de armament la adevărata lor valoare. Anumite sisteme de armament au fost furnizate cu întârziere sau au fost furnizate fără a fi dotate cu sisteme performante de pildă F-16. Nu aveau neapărat toate acele particularități tehnice care le fac invincibile în fața unor avioane de model sovietic sau rusesc, dar în același timp să înțelegem că și partea occidentală trage foloase în urma colaborării cu partea ucrainiană. Din nefericire pentru poporul ucrainian, din nefericire pentru etnicii români din Ucraina, pentru etnicii bulgari din Ucraina, etnicii ruși, maghiari din Ucraina, agresiunea ilegală a Federației Ruse a transformat Ucraina într-un laborator imens în care sunt testate noi sisteme de armament, noi strategii, noi tehnologii și vedem cum partea ucrainiană încearcă să dezvolte sisteme proprii
de atac pentru a nu mai fi supuse atâtor reguli. Pentru că anterior, de pildă, dacă trebuia să folosești un sistem de armament care avea componente dintr-o anumită țară, conform anumitor înțelegeri, trebuia să obții acordul acelei țări. Dar vreau să-ți atrag 10 secunde o atenție. Uită-te la cât de chirurgicale sunt atacurile ucrainiene pe teritoriul Federației Ruse și uite la atacurile, la modul în care atacă Federația Rusă în Ucraina. Da. Morți civili, o tactică care este premeditată. Clar. Pentru a submina moralul populației ucrainene. Pentru a provoca cât mai multă durere. Exact. Dar vedem ce înseamnă o armată, ce înseamnă eficiență. Vedem aceste atacuri foarte bine menționat și conform unor surse din mass media din Turcia, care mai are acces în interiorul Federației Ruse, o parte din aceste incidente sunt ascunse. Deci, da, amploarea e mult mai mare, pentru că rușii, dacă recunosc ceva, fii sigur că adevărul e mult mai deși dur. Vedem inclusiv, auzim, eu rămân surprins citind telegramul turcesc sau media din Turcia, rămân surprins de amploarea activității serviciilor de spionaj ucrainene pe teritoriul Federației Ruse. Aparent... Păi am avut mai multe surprize frumoase din partea ucrainenilor. Absolut, și aici mă refer, sunt foarte multe arestări în Federația Rusă sub acuzația de colaborare cu Ucraina și lăsând la o parte că aceste acuzații sunt acuzații obișnuite la adresa opozanților regimului Putin, dar aparent chiar serviciile de spionaj ucrainene au devenit extrem de eficiente în a recruta ruși sau cetățeni ruși. Sau ucraineni stabiliți de pe timpul Uniunii Sovietice în Federația Rusă. Absolut. Vedem, și-au creat acolo familii și-au făcut cetățenie rusească. Dar vedem cum Ucraina a devenit speranța pentru popoarele rămase captive în Federația Rusă. Avem practic legiunea georgiană, avem unități cecene, avem unități formate din alte populații din nordul Caucazului, avem unități formate din tătarii de pe Volga, din bașchiri, din udmurți, avem practic o armată de eliberare a populației aflate în acest moment sub ocupație militară rusă, care luptă alături de Ucraina și care își dă seama că de libertatea Ucrainei depinde și libertatea lor. Mă interesează unde s-a produs schimbarea lui Trump. Și-a dat seama oare Trump în sfârșit că această prietenie cu Putin nu-l mai ajută, Putin având propria lui agendă și ne luând în calcul cerințele lui Trump, sau e altceva? Nu, ai menționat foarte bine. Deci, în sfârșit, la președintele Trump a înțeles și consilierii președintelui Trump au înțeles că Vladimir Putin îi duce de nas. Aceste tactici diplomatice hibride de întârziere folosite de Vladimir Putin au fost înțelese de establishmentul republican. Am văzut și trebuie să înțelegem și o altă particularitate a relațiilor dintre Statele Unite și Ucraina și Statele Unite și Federația Rusă, prin prisma anului superelectoral american 2026. În 2026, în Statele Unite, în noiembrie, vor avea ceea ce se numește midterms elections, alegerile de la jumătate de an, când vor fi alese întreaga componență a Camerei Reprezentanților, Camera inferioară a Parlamentului American, și o treime din mandatele de senatori americani. Senatul american este compus dintr-o 100 de membri, câte 2 pe fiecare stat, indiferent de numărul de populație, și la fiecare 3 ani o treime sunt scoase la concurs, să spunem, iar electoratul american la vot. Și vedem în acest moment dorința administrației Trump de a încheia dosarul Ucraina cât mai repede, dar într-o formă care să nu-i permită lui Putin să revină în forță în anul următor printr-un nou atac împotriva Ucrainei. Pentru că asta îl decredibilizează în fața propriului electorat. Absolut, dar Statele Unite își dau seama că pofta vine mâncând. Când vorbim despre, să înțelegem,
tu ai spus de foarte în toate emisiunile tale pe care le-am urmărit, tu menționezi faptul că Federația Rusă va continua, chiar dacă va primi tot ce vrea din Ucraina, va continua să atace și va veni cu noi solicitări. La Washington, în capitalele europene, sunt multe persoane care înțeleg acest lucru. Doar idioții utili nu înțeleg acest lucru sau persoanele care lucrează pentru interesele Federației Ruse. Și pentru cei din Chișinău care își închipuie că dacă ar veni Federația Rusă ar duce-o mai bine, să se uite la ce s-a întâmplat cu promotorii intereselor Federației Ruse în Donbass. După câțiva ani au fost hăituiți, uciși, înlocuiți, arestați, închiși în imensul gulag rusesc și aduși alte persoane care să slujească intereselor Federației Ruse. Faptul persoane care au sprijinit Federația Rusă în Republica Moldova, în eventualitatea în care Federația Rusă ar fi luat în stăpânire electorală Republica Moldova, nu ar fi dus-o mai bine. Pentru că ei ar fi fost considerați trădători ai propriei țări și rușii n-au nevoie de trădători lângă ei. Da, este acea vorbă celebră, iubesc trădarea, dar urăsc pe trădători. Deci vedem această lipsă de înțelegere a particularităților stăpânirii rusești. Uniunea Sovietică, Imperiul Țarist, Federația Rusă, întotdeauna au decapitat mișcările care militau pentru interesele lor în diferite regiuni, după ce au ocupat aceste regiuni. Și putem să enumerăm foarte multe exemple, dar nu are sens. În acest moment, Zelenski este pe drumul cel bun. El a conștientizat că va fi nevoit să facă anumite concesii. Desigur, doar Ucraina poate să decide ce concesii să facă. Faptul că noi aici la Chișinău încă putem să facem aceste emisiuni vorbind în limba română trezește mare nemulțumire la Kremlin. Existența noastră aici ca români în estul Prutului sau chiar peste Nistru trezește foarte mare nemulțumire la Kremlin și vedem din nefericire că această psihoză prorusă, această molimă de susținere a intereselor Federației Ruse se extinde și în România și în Occident în continuare. Aș vrea să vorbim câteva minute, câte ne-au mai rămas, despre situația post-electorală din Republica Moldova. Ieri am aflat cine ar putea fi noul prim-ministru. Alexandru Munteanu nu e politician, nu a fost persoană publică până acum, dar are un CV extrem de bogat. Om de afaceri, a gestionat fonduri de miliarde, studii internaționale, președinte al Alianței Franceze, cofondator al Camerei de Comerț Americane la Chișinău, de peste 20 de ani trăiește la Kiev, adică unește toate axele importante, da? Paris, Kiev, Washington, are legături cu toate capitalele mari din Occident. Cum vezi tu apariția acestui nume acum, când lumea se aștepta să fie o persoană foarte cunoscută? Bine, numele lui a apărut în spațiu public din neant, să spunem. Era o persoană cunoscută în mediile restrânse. În medii restrânse sau în mediile care făceau, în mediile de afaceri. Acum am văzut că toată lumea caută poze cu domnia sa pentru a le pune pe Facebook dacă le are. Am văzut chiar... Se scormonesc arhivele pentru a căuta poze mai... Da, dar eu cu siguranță știu că domnia sa a făcut parte și face parte din viața socială a elitei din Republica Moldova. Deci era o persoană retrasă. În domeniul lui de activitate, oamenii plătesc pentru a rămâne persoane private. Un profil public nu este de dorit în momentul în care te ocupi de afaceri de miliarde. Și inclusiv din motive de securitate. Pentru că există o piață a răpirilor, de pildă. Noi, în Orientul Mijlociu,
aș dori să continui, nu trebuie să permitem ca tratatul încheiat în aceste zile sub coordonarea președintelui american Trump să devină o metodă de a răsplăti eforturile teroriste. Nu trebuie să permitem ca luarea de ostateci să redevină o modă peste tot. Revenind la viitorul premier. Da, este nevoie de un premier cu o viziune economică. Președinta Maia Sandu a lăsat să înțeleagă acest lucru. Personal, chiar după alegeri am și menționat că probabil vom avea un alt premier decât pe domnul Recean. Premierul Dorin Recean și-a făcut treaba, a ghidat Republica Moldova împreună cu alți oameni din echipa sa spre alegeri. Alegerile au trecut El fiind pe profil de securitate, fiind ministru de interne, a reușit cumva să coordoneze foarte bine instituțiile de forță. Și relațiile cu statele partenere. Domnul Recean este cunoscut în politica Republicii Moldova și pentru niște declarații mai exotice. Fiind dur la un moment dat. Deci el a fost omul potrivit la locul potrivit. În acest moment se retrage în glorie, se retrage neînvins. Probabil este o mișcare și pentru a-și păstra capitalul de imagine și politic. Eu personal nu cred că se va retrage definitiv din viața politică. Probabil peste o perioadă îl vom vedea fiind din nou membru al echipei PAS sau poate chiar în fruntea unui proiect politic propriu. Cred că alegerile prezidențiale de peste 3 ani, 4 ani vor arăta cum va evolua și domnia sa în calitatea sa de om politic, pentru că în acest moment trebuie să înțelegem. PAS este nevoit să aplice niște reforme dure dacă vrea să rămână la putere peste 3-4 ani. Reforma administrației publice locale. Și astea se fac în primele zile pentru că vor fi nemulțumiri sociale. Absolut. Și nu trebuie să... Dar să știi, da, și numai de nemulțumiri sociale la care ai dreptate. Acestea pot fi atenuate sub o formă sau alta. Pentru că toată lumea își dă seama că nu poți să ai primărie de 300 cu un aparat administrativ pentru 300 de oameni. Da. Este nevoie de aceste reforme. România are nevoie de reformă administrativă. Se discută des acolo. Da, se duce un adevărat război acum în cadrul coaliției de la București pe această temă. Este nevoie de impulsionarea reformei în justiție. Este nevoie de redresarea economică. În primul rând, redresarea economică. Pentru că pe asta și se mizează aducerea acestui viitor prim-ministru. Cu siguranță. Eu zic să nu vindem pielea ursului din pădure, să-i lăsăm 100 de zile să vedem ce poate să facă. Dar când spun acest lucru, trebuie să înțelegem, nu trebuie să ne așteptăm la un mesia. Premierul, în primul rând, viitorul premier trebuie să își aleagă și o echipă potrivită. Nu doar el poate să facă reforme. Trebuie să-și aleagă miniștrii, să vedem, vor fi din PAS sau nu vor fi din PAS. Exact. Sper ca doamna Gerasimov să continue să coordoneze efortul de apropiere al Republicii Moldova de Uniunea Europeană. Personal consider că ministrul apărării Nosatăi și-a făcut bine treaba și ar putea să-și continue mandatul dacă se consideră, dar în același timp este nevoie de figuri noi în echipa guvernamentală și cu siguranță redresarea economiei, demararea acelui proces nenorocit de reintegrare în spațiul constituțional a regiunii aflate sub ocupație militară ilegală rusă. Cât o să mai suportăm această rușine pe Nistru? Trebuie... Mai ales că acum rușii se pare că vor să-i lase total fără ajutor pe cei din stânga Nistrului. Știți cum e. Pentru a-i penaliza că n-au ieșit cât au cerut ei. Sunt foarte multe. Oricât ar fi ieșit la vot, tot câștigau pro-europeni. Nu exista, în niciun scenariu nu exista ca cei din Republica Moldova să accepte acest lucru. Se ajungeau la alegeri anticipate, dar eu îți garantez că nimeni nu ar fi stat sub o presiune prorusă, sub o dictatură hibridă prorusă timp de 4 ani. Avem, de pildă, situația din Găgăuzia. Ce facem? Trebuie demarat procesul de deoligarhizare a regiunii, de deoligarhizare a administrației publice din regiunea Găgăuză. Avem alegeri pentru Halcto-Plușu, pentru adunarea populară, Parlamentul Regional de la Comrat în câteva săptămâni, luni ar trebui să organizăm. Evgenia Guțul este în închisoare.
ce face executivul. Vor fi propuneri pentru bașcanat acolo de aici, de la Chișinău, sau nu vor fi? Sunt persoane cu care se poate lucra, numele le bănuiești și tu, dar mai bine nu le spunem ca să nu apară. Vom vedea, mai sunt câteva săptămâni. Mai sunt, probabil o să existe mai mult, pentru că acolo legislația este de așa natură încât poate fi interpretată sub orice formă. Există deja semnale că rețeaua Shore dorește ca populația să boicoteze alegeri care nu ar fi organizate așa cum vor ei, să nu fie cu rezultat de dinainte. Trebuie deoligarhizată primăria de Chișinău. Oameni buni, voi știți de cine noi suntem conduși? Noi suntem conduși de o persoană care nu are voie să calce pe teritoriul Uniunii Europene. Noi suntem conduși de o persoană care reprezintă un pericol la securitatea României, la statul care ajută cel mai mult Republica Moldova. Eu, ca cetățean român și cetățean european, nu pot înțelege cum banii mei pot fi dați unei administrații conduse de o persoană care reprezintă un pericol la securitatea României. Și nu o spun eu. Și în ciuda demersurilor domnului Ceban sau a coaliților săi, statul român nu este obligat să spună motivele care au stat la baza luării acestei decizii. Domnul Ceban se poate adresa în judecată. Este o soluție normală. Și eu ce rămân uimit este faptul că nu se înțelege că în Republica Moldova, mii de cetățeni ai Republicii Moldova au primit astfel de sancțiuni în ultimii ani. Inclusiv primarul de Taraclia, domnul Lupov, un reprezentant al acestui stat paralel șoristan. Domnul Ceban este persoana din Republica Moldova, din cea mai înaltă funcție publică, sancționat. Dar mai sunt și alte persoane sancționate pentru acțiuni împotriva statului român. Eu nici nu înțeleg dacă lumea din Republica Moldova își dă seama de ce și se miră de ce este acest val de ură îndreptat împotriva cetățenilor Republicii Moldova. Pentru că, pe lângă propaganda auristă susținută de Federația Rusă și de idioții utili, avem și astfel de exemple. Deci avem persoane cu funcții înalte în arhitectura de stat a Republicii Moldova, cum este primarul de Chișinău, domnul Ceban, care reprezintă un pericol la adresa securității de stat a statului român. Deci, este o amenințare la adresa securității tuturor statelor membre ale Uniunii Europene și a NATO. Deci, nu știu dacă cetățenii din Chișinău își dau seama de cine sunt conduși. Domnul Ceban, în acest moment... Păi, i-au dat doar 14% la alegeri, adică s-au văzut. Deci, da, foarte bine. S-a văzut susținerea. Da, și sincer, încă n-am înțeles, dar poate mi explici tu rolul domnului Stoianoglu în toată combinația aia. Când iei doar 11% în Găgăuzia, stau și mă gândesc și vedem amploarea acțiunilor Federației Ruse de la alegerile prezidențiale din 2024, când am văzut acest domn Stoianoglu umflat pe steroizi în campania prezidențială. Până nu vom putea avea reformă în țară, până nu sunt deoligarhizate și administrațiile publice locale, cum sunt cele din Găgăuzia, cum sunt cele din Chișinău, unde există scheme de corupție, sau dacă vorbim inclusiv din raioane. Da, fie că vorbim de raionul Glodeni sau raionul Ștefan Vodă sau alte raioane. Este inacceptabil ca banii statului român, banii europeni, să fie sifonați prin scheme corupte, pentru că dacă nu vom lua măsuri, inclusiv formarea unor instituții de anticorupție, instituția pentru luptă anticorupție puternice, atunci și nu vom respecta ceea ce a spus inclusiv doamna Kövesi, șefa parchetului european în urmă cu un an și ceva la o conferință la Chișinău, atunci Uniunea Europeană nu va sprijini Republica Moldova. Depinde de noi. Ca să putem primi sprijin, trebuie să ne facem curățenie în propria ogradă. Îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Te mai aștept aici cu alte ocazii. Mulțumesc frumos pentru invitație și pentru curajul de a atinge subiecte pe care le vedem rămase neatinse în alte proiecte media. Mersi mult pentru că ai venit. Îți doresc succes în tot ceea ce vei face. Te mai aștept aici. Sănătate și pace. Mulțumesc frumos.